Salut! O să-ți arăt un riff super simplu și fain la chitară, pe care cu siguranță l-ai mai auzit, dar poate nu știai cum se cântă. Această melodie are 4 acorduri, dar acordurile sunt luate în forma lor care utilizează doar primele 4 corzi, mi, si, sol, re. Primul acord este si bemol major, 8, 7, 6, 6. Al doilea este do minor, 10, 8, 8, 8. Sol minor, 5, 3, 3, 3 și sol diez major, 6, 5, 4, 4. Cântecul sună așa. Cunoscut, nu? Pentru cei mai avansați dintre voi, vă recomand să adăugați câte un si bemol la fiecare acord. Primul fiind deja si bemol, îl are în formația sa. La do minor va trebui să adăugăm cu degetul mic pe coarda si tasta 11. La sol minor vom adăuga cu degetul mic pe tasta 6 coarda mi. Iar la sol diez major, degetul mic rămâne pe coarda mi tasta 6. Iar cântecul în final va suna cam așa.